episod. Astăzi mă joc Dragon City, iar în această zi. Acum, nu știu, eu am dragonul ăsta. Păi ce să mai fac? Am diamante. What? Ăsta mi s-a pus în prima. E ușor. Dacă vedeți câte diamante, câte roșii am, acum o să îl cresc pe ăsta. De fapt nu pe ăsta, care l-am primit. O să-l cresc pe ăsta, că îmi place. Mamă, cât de mare l-am făcut. Very easy, frate, e chiar ușor. Ce mai am? O casă. Ceva de genul. Dar n-am pentru aia, mă. Acum, în momentul acesta, am niște dragoni de... O să pun la inima. O să pun la ăsta. Sper să facă un... Voce de... Nu așa? Da. Nu cred că o să mă duc la luptă. Trebuie să mai văd și pe ceva, nu mai știu. Nu mai vreau progrese, am făcut destule. Ce de fapt, e lasă așa cum Go! Fiindcă am întors două. Da, tăceți! Că filmez, tăceți! Nu m-am uitat de ce este. E loc. Nu știu dacă voi posta episodul. Eram sigur. Hai, grasul cu grasul. Grasul de apă. Câștigă grasul. Și se consumă bateria. Ce prost.
Mamă, ce ușor! E easy. Easy peasy. Dacă ai da fulger, ar fi perfect, nu e nimic, și ar fi... Nu mai trebuie. Ultimul. O să-mi dea 3 diamante. Deci eu mă mai lupt cu ăștia. Deci cel de level 13, level 13 nu se poate. Nu se poate. Chiar eu mă plictisesc cu Dragon City. Da, nu sunt pentru voi. Doar sunt, cred că... Nu știu. Atâtea lucruri. Da! Ia, mai fac ceva. Nu e atât de prost. Nu e atât de prost, da? Da. Gheara nu ia mult, men! Ascultă, men! Scuzați că se aud niște fete, că sunt și ele ca... Păi se joacă pe aici prin cameră. O să-l postez, promit că-l postez. Promit. Să nu băgați în seamă vocile. Așa? Așa. Doamne. Cât vorbesc, zici că... Altă luptă! Altă luptă frumoasă! Zic Nelly, dar de fapt acolo e Roxy. Dar de fapt Roxy e altul, mi se pare. Stai cu oamă. Aș vrea să mai ascult undeva muzică, dar n-am unde. Mamă. Eu acum i-am pus telefonul la ureche. E ușor, e chiar ușor. E chiar... What? Da, bine, ăsta.
dinții scoși pe afară. Zici că-i gurfi. Zici că-i murfi. În fine. Da. Voi sparge piatra asta, o voi scoate. De fapt nu atât. E nou. Am un milion, dar nu știu. Am un milion recent. Nu mai auzit? Două piese din Chimera. Eu unul pus. După mine ăsta. De fapt, pus. Nu e la al meu de aici. Era unul. Da, dar știu ce tare. Că nu știu nici. Dacă era și ăsta era ceva. Op! Se îngrașă căierul. Mamă! Bătosul. Scârboșenie! Ofertă la diamante. Bestseller. Cred că aici vom încheia episodul. Sper că v-a plăcut și să dați like. Pa, pa!